Salutare prieteni, astăzi facem top 5 meserii bine plătite în 2020. Să începem! Pe locul 1 în acest top s-ar clasifica controlor aerian. Această meserie presupune monitorizarea aeronavelor și este considerată una dintre cele mai stresante meserii din lume din cauza responsabilității enorme. În mod normal, pentru a obține un post de controlor de trafic aerian, nu ai nevoie de studii superioare și nici de experiență anterioară în acest domeniu. Însă pentru a obține un astfel de post vei fi supus multor serii de teste. Anual, un controlor de trafic aerian câștigă în medie aproximativ $120.000. O altă meserie de succes în 2020 este operator de reactoare nucleare. Aceștia acționează sau controlează reactoarele nucleare, deplasează tijele de control, pornesc și opresc echipamentul, monitorizează și reglează comenzile, înregistrează datele din jurnal și pun în aplicare procedurile de urgență atunci când este nevoie. În medie, un operator de reactoare nucleare câștigă anual aproximativ $90.000. Pe locul 3 în topul de astea sunt managerii de transport și de distribuție. Ei au rolul de a coordona activitățile de transport, de depozitare și de distribuție în conformitate cu politicile organizaționale și cu legile reglementare în vigoare. Un astfel de post de muncă necesită studii medii, iar câștigul mediu anual este de aproximativ $90.000. O altă meserie din acest top este radioterapeutul. Pentru a deveni radioterapeut vei avea nevoie de cursuri de specializare, însă odată ce vei absolvi un astfel de curs, vei avea oportunitatea de a câștiga anual $80.000. Și ultimul loc din topul de astăzi s-ar clasifica detectiv sau închetator particular. Ei au sarcina de a efectua investigații legate de presupuse încălcări ale legilor naționale sau locale pentru a preveni și a soluționa anumite infracțiuni. Pentru astfel de job ai nevoie doar de diploma de bacalaureat, iar venitul mediu anual al unui detectiv este de $78.000. Cam atât a fost și cu acest top. Nu uitați să dați un like, share, subscribe, iar noi ne vedem data viitoare. Pa!